Hei, bună și bine ați venit la vlogul lui Axel. Eu mă numesc Marc Alexandru și acesta este un nou vlog. Ok, eu m-am apucat de vlogging pentru început, pentru că am văzut vloggeri români și străini care au foarte mult succes și am spus că dacă ai o cameră și potențial, simț al umorului și personalitate, atunci poți să faci. Ok, aici am 10 întrebări de la niște prieteni români de aici din Germania și întrebări de bază, ca să ne cunoaștem bine. 1. Cum te numești? Mă numesc Marc Alexandru, am spus. 2. Câți ani ai? Am 15 ani, sunt recent. 3. Unde locuiești? Locuiesc în Germania, în Bayern. 4. Data nașterii. 17 octombrie 1998. 5. La ce școală mergi? Karl Ambert Mittelschule. 6. Ai Facebook? Da, am. Și chiar dacă o să am subscriber sau nu, tot nu pun. Ce telefon ai? Samsung Galaxy S3 Mini. Ai prietenă? Da, numele va apărea pe aici undeva, sau dacă nu, atunci în descriere. Care sunt hobby-urile tale? Emoțiile. Așa, păi îmi place foarte mult să not și mai nou să fac sport. Ce vloguri urmărești? Vlogul Techile și emisiunea Doza de H. Și ultima, de ce te-ai apucat de vlogging? Am mai spus mai devreme pentru că am văzut vloggeri români și străini care chiar au foarte mult succes și mi se pare chiar foarte interesantă ideea asta de a spune ce gândești în fața unei camere și după aia de a posta pe YouTube. Ok, cam asta a fost pentru primul vlog. Eu mă aștept să dați like, subscribe sau share. Vreau frumos să distribuiți, să dați mai departe, ca să vadă toată lumea noul vlog. În fine, tot ce am vrut eu să vă mai spun acum este să săptămâna viitoare voi avea un episod cu întrebări, da? Și eu vreau ca până săptămâna viitoare vineri, voi posta în fiecare vineri seara, vreau să îmi puneți întrebări și să-mi lăsați comentarii pe Facebook sau pe YouTube și mai târziu am să vă spun și alte conturi de ale mele după ce am să fac pentru vlog. Ok, în fine, cam asta a fost și pentru astăzi. Să dați like, share și subscribe și ne vedem săptămâna viitoare. Tschüss!